pentru băieții cu minți și pentru... Moș Crăciun a venit la noi, Moș Crăciun! Cum a venit ăsta? Uite, aici avem o băbuță. Și mie Moș Crăciun, ce de Dar nu cine a fost cel mai cu minte de aici? A fost cu minte? Tu? A fost cu minte, băiatul. Cum te cheamă pe tine? Sebastian am auzit, da? Cum te cheamă? Sebastian te Nu, cheamă? cum te cheamă? David, mă David Sebastian. David, David. Moșule, știi? Copilul la care vreau eu să-i dau daruri, că a fost cu minte, am auzit. La copil am dus prima dată. Știe și o poezie, moșule, știe și o poezie. M-am dus și la... Cine este? Cine e Seba de aici? Eu sunt moșule Seba. Așa, și lui Seba i-am adus. Mi-a adus și mie ceva? Dar cum mi-a adus moșule? Ia să vedem ce mi-a adus. Dar mai întâi la băiatul ăla mic care îl cheamă David, nu? Opa, David îl cheamă, moșule. Da, dar e frică de tine, ia dă-i întâi lui Seba, să vedem dacă... Băbuță, desfăr și mie aici nodul, că eu nu mai pot. Ia Nu mai moșule. pot. E cu minte, băiatul. Și ai nodat aici de... Să stă mami cu el, mami nu-ți fie frică de moș, da? A venit cu Hai să Sania, l-ai văzut? A fost la pisc și a venit cu Sania. E Sania în față cu Leni. mai curajos aici, ia vino Seba, că dacă tu ești curajos, e... Haide, haide acolo, să vedem ce ne-ai acolo. Să vedem ce ai acolo. Crăciun și mie mi-a Eu îmi dau daruri. Am auzit că Sebastian, Să vedem Crăciun, ce are eu ți-am adus de ziua lui. Ia uite ce a adus Seba, uite. Hai, uite ce a adus Seba, uite. Vai, mami, ți-a primit Sebi. Ia uite-l, Sebastian, uite-l. Ia uite ce a adus. Nu mai ieși tu, ia-mă pe mine. Ia uite aici, na, ia. Cheamă-te pe gât pe Muzli. Spui o poezie și nu... Ia uite ce am mai adus. I-am adus. Mulțumesc. Sebastian, ai fost cu minte, pune-le tata aici. O să vedem. Mami, nu mai fi serios, mami. Mulțumesc, ne punem sub foc. Le punem sub foc. Dar sigur, ia uite, a mai fost cineva și a mai dat dar aici.